Potrivit rezoluției din 21 decembrie 2009, adoptată de Adunarea Generală a Organizației Națiunilor Unite, 13 octombrie a fost desemnată Ziua Internațională pentru Reducerea Riscului Dezastrelor Naturale ca mijloc de promovare a unei culturi globale cu privire la reducerea efectelor acestor fenomene, inclusiv prevenirea, atenuarea și pregătirea împotriva dezastrelor. Conform terminologiei adoptate de ONU, prin dezastru se înțelege o gravă întrerupere a funcționării unei societăți, generând pierderi umane, materiale sau modificări nefaste ale mediului care nu pot fi refăcute prin resursele acestuia. Prin dezastre naturale se înțeleg fenomenele naturale de origine geologică sau meteorologică, ori îmbolnăvirea unui număr mare de persoane sau animale produse în mod brusc ca fenomene de masă. În categoria fenomenelor naturale distructive de origine geologică sau meteorologică sunt cuprinse cutremurele, alunecările și prăbușirile de teren, inundațiile și fenomenele meteorologice periculoase care afectează violent zone relativ mari de teren pe termen lung, provocând pierderi de vieți omenești, pagube materiale și degradarea mediului ambient. Riscurile naturale la nivelul județului Dâmbovița sunt reprezentate de fenomene meteorologice periculoase precum furtuni, inundații, secetă sau îngheț și fenomene distructive de origine geologică, adică alunecări de teren și cutremure de pământ. Apărarea împotriva riscurilor implică în primul rând cunoașterea lor. Este cunoscut faptul că 90% din toate calamitățile naturale sunt legate de vreme, climă și apă. Statistica din ultimul deceniu arată că numărul total de calamități naturale, inclusiv cele hidrometeorologice, au tendința de creștere, atât după intensitate, cât și după frecvența lor. Aceasta duce la creșterea pagubelor materiale și a numărului de decese. Având în vedere că multe dezastre nu pot fi evitate, pentru a reduce semnificativ, în primul rând, pierderile de vieți omenești și pentru a limita pierderile de bunuri, este bine ca populația să fie informată. Ziua Internațională pentru Reducerea Dezastrelor Naturale va fi sărbătorită și în Dâmbovița. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Basarab I va desfășura Ziua Porților Deschise vineri 11 octombrie. Cu această ocazie se vor desfășura activități de informare a cetățenilor județului Dâmbovița privind riscurile generatoare de dezastre naturale, regulile de comportare în momentul producerii acestora, precum și prezentarea mijloacelor de intervenție în caz de dezastre și modul de utilizare al acestora. Vizitatorilor li se vor înmâna materiale informative cu privire la semnificația acestei zile și la regulile de comportare pe timpul și după producerea unui dezastru, sub forma unor broșuri și pliante.